Shock, shock. Let's go. For Bauseis. 800 de abonați. Am spart România. Rege, rege, rege. Bosu, bosu, bosu. Am spart netul. Am spart abonații. Competitions. Bauseis. Cârâsă e popular. Cât îl vede cineva, face poză cu el. Am banate în buzunar. 200, 300, 400, 500, 600, 700, 890. Cârâsă e popular, popular, popular. Cât îl vede lumea, face poză cu el. Regele lui internet a spart YouTube-ul. Cârâsă cu 800 de abonați. Vin cu tancul și am spart casa. YouTube-ul, cârâsă, pozele. Am spart avioanele private, mașinile, pozele. Cârâsă e popular pe acest YouTube. Good luck, Bauseis. Let's go. Am spart totul, am spart internetul, am spart YouTube-ul, cârâsă, mașinile, tot. Regele României, bosul sos. Vin cu tancul și spart casă. Mașinile, le. Untele mele vorbe finale. Good luck, Bauseis. Good luck, Ors. Good luck, Ver. Good luck, Folis. Good luck, Nose. Good luck. Thank you for me, Arjut.